Bun găsit, dragi români de pretutindeni, fie că vă aflați în România sau în afara granițelor, întreaga lume. De aici, din studioul Universum VIP, vă transmit un salut românesc din Montreal. Așa cum v-am obișnuit deja, în această emisiune aducem în fața dumneavoastră personalități ale artelor, culturii sau oameni de bine care susțin și promovează cultura românească aici pe tărâm canadian. Astăzi îl avem invitat pe artistul Călin Rotar, un chitarist de mare valoare, care acum 21 de ani a venit în Canada, s-a stabilit aici și de atunci ne încântă cu trupa lui pe românii care se află aici în Montreal. Bună ziua și bine ai venit, Călin, dragă, la emisiunea noastră. Îți mulțumesc că ai acceptat invitația să participi. Bine v-am găsit și mă bucur tare mult de această invitație. Mă bucur tare mult să mă aflu în minunatul vostru studio și alături de voi, oameni minunați care faceți foarte multe pentru comunitatea Mulțumim frumos, Călin. Din Montreal. Ne încântă și ne onorează cuvintele tale frumoase. Știu că ai venit în Canada în 2001. Iată, se împlinesc 2 decenii de când ești departe de casă. Aș vrea să începem debutul dialogului nostru cu întoarcerea în timp, atunci când erai copil, în perioada copilăriei. Unde te-ai născut? M-am născut în Cluj, sau vin din dealul Clujului. Din dealul Clujului. Așa, acolo la noi în Ardeal. Ce să spun, ca și copil eram așa un pic năstrușnic, un pic curios de toate, să văd curiozitatea aia copilului, să descoper, care primea o jucărie și mai întâi o desfăcea bucăți. Să se joace. Exact. Bine, evident că m-am născut pe vremea comunismului, unde copilăria se întâmpla afară, nu în fața telefonelor și în fața cu mingea, iPad-ului. Cu prietenii. Exact, cu tenisii rupt, cu mingea de fotbal. Genunchii juliți. Exact așa, cu 4 bolovani care erau porți de fotbal și nu conta că jucăm pe bara de la câmp port, sau că jucăm pe deal, noi jucam fotbal și bicicletă și așa mai departe. Sau chiar gențile de la școală. Exact, sau jucam cu piatră, știi? Că era mișto, jucam cu piatră și ne rupeam păpucii. Da. Deci când eram mic, aveam, totuși parcă simțeam așa în mine muzica, un pic că vedeam la televizor din ce era la televizor. Din ce era, exact. Pentru că era tare selectat. Pe lângă Mihaela și telejurnalele noastre, așa cât mai era un foileton. Exact. Dar când mai era câte o muzică, luam racheta de tenis. Racheta de tenis. Aveam 2 rachete de tenis, că îmi plăcea și tenisul, dar câteodată mă puneam în fața televizorului, înțelegi, și începeam să cânt la racheta de tenis. Deci cam să improvizezi air gitarul. Exact. Da. Exact. Prostioare. Înțelegi? Ca și copii, mai spărgeam câte un geam. Taică-miu se mai enerva, că pe vremea aia erau scumpe geamurile. Da. Mai strigau vecinii la noi când ne jucam cu mingea și așa mai departe. În schimb, copilăria, cum să spun, a fost o copilărie frumoasă. Dacă era comunismul care era în România, în schimb, era universul nostru acolo. Generația noastră n-a simțit-o atât de rea. Chiar dacă am avut restricții multe. Știi cum e? Românul s-a descurcat tot timpul. Da, foarte adevărat. N-am murit de foame. Da. Nu de foame era vorba de murit acolo, dar... Și ne luam cu jocurile copilăriei. Erau afară, improvizam. N-aveam minge de fotbal, praștie, orice, arcul. Cam ascuns în beci, la bloc, dacă îți mai ții minte. Și lapte gros, acolo, și lapte... rupeam spatele. Exact. Chestii din astea. În schimb, a fost o copilărie, pot să zic așa, frumoasă și acum bogată în amintiri. Exact. Și în sentimente plăcute față de prietenie și de... Exact, abia așteptam să vină iarna, să vedem zăpadă. Acum nu mai vreau să văd. Înțelegi? M-am săturat. Acum aici nici nu te... Era bucuria noastră, acum nu mai vreau să văd. Cu țurțuri la pantaloni și intram seara la 10 de pe
pantalonii erau congelați pe noi și ne urcam câte 10 pe sanie, mai luam câte un compact în brațe, nu s-a întâmplat mie, țin minte, și chestiile astea erau frecvente. Da, a fost o copilărie frumoasă. Aveam, cum să spun eu, bucurii, adică apreciam simplu. Apreciam, toată lumea avea aceleași jucării, da? Că pe vremea toată lumea avea aceleași jucării. Dar apreciam și dacă primeam o minge de ping-pong. Acum, chinezească. Exact. Acum, ne uităm la copiii noștri, nu se mulțumesc când ai o varietate de jucării și de posibilități. Acum deja telefoanele. Atunci era altceva. Cam așa a fost. Călin Rotar. Călin Rotar în tinereț, da? Da. Putem povesti mult de acea perioadă. Știu că de la vârsta de 13 ani ai început să cânti la o chitară de Reghin, da? Faimoasele chitări de Reghin. Iar când a ajuns în clasa 8-a, mama ta ți-a cumpărat cadou o chitară de la consignație. Atunci când ai primit acea chitară, cum a fost? Cum te-ai simțit ca și... Pentru că și, cum spui, eram limitați. Din consignație ai primit-o, nu din magazin, nici nu exista. Am să-ți povestesc istoria, de fapt. Atunci am început eu să descoper chitara. De fapt, totul a pornit de la... eram în clasa 6-a, 5-a, 6-a, cam așa. Și eram niște colegi care eram pasionați de muzica rock, pe care o ascultam numai la Europa Liberă. Înțelegi? Da. Prea puține informații atunci, erau formații Compact, Holograf și Iris în România. Eram pasionați, pentru că era pe vremea lui Ceaușescu, nu aveam acces la muzica asta. Și într-o zi eu și cu un coleg am zis, hai să ne facem formație. Nu știam nimic, chitară, ce ea, nici măcar câte corzi are, nimic. Și zic, gata, hai să ne facem formație, să fim vedete. Ai început să explorezi un tărâm nou, de fapt. Exact. Și atunci, acum să o spun așa pe ardelenească, da. S-a făcut împărțala. Deci atunci s-a stabilit, tu cânti la chitară, eu cânt la chitară, eu sunt vocalist, tu ești basist, tu ești... Nimeni nu știa să cânte la nimic. Înțelegi? Și ne-am apucat de treabă. Mai întâi am început să desenăm numele formației, să chema ceva Orizont sau cum așa ceva, nu mai țin, mă rog. Acum ideea era că prietenul ăsta meu, colegul meu de clasă, care mi-a propus ideea să facem formație, el deja avea o mandolină acasă. Era început, avansat. El era șeful că deja avea mandolină. Eu n-aveam nimic. Zic, gata, trebuie să-mi fac rost de o chitară. Vărul meu avea o chitară de Reghin, știi că era placaj, era chitara aia, deci aia dacă dai în ea nu sună, și masa asta sună mai bine. Da, era chitară, avea corzi. Dar să fac o mică paranteză la chitara de Reghin, să știi că și acum se vinde pe piață. Acum îți dai seama că s-au avansat chitările și că de fapt fabrica Reghin a făcut chitări foarte bune. Asta vreau să spun. Eu mă refer la chitara aia care era în comerț acolo, de vândut. Din 1951 se fac chitările. Se numea Hora și pe vremea respectivă. Acum este societate pe acțiuni, Hora, din 94. Și așa ca o mică paranteză doar, ca un fapt divers, domnul Roman Boianciuc, era un mare maestru luthier pe vremea respectivă și avea un atelier acolo în Reghin. Și în jurul acestui atelier s-a creat toată fabrica asta, Hora, de fapt. Ce mișto, n-am știut. Da. El venea de undeva din Bucovina, nu mai rețin minte exact localitatea de unde, dar a cântat cu un mare artist cioslovac pe Stradivarius. Wow! Da. Și el a înființat, de fapt, acest domn. Boianciuc, pentru că venea din Bucovina, numele era tot timpul împărțit. Știu că Reghin era o fabrică foarte renumită pentru chitări. Da. Ulterior, când deja era mai avansat și am cunoscut practic instrumentiști foarte buni de jazz care își făceau chitările la comandă la Reghin. Da. Exact. Și acum au piață de desfacere America,
Rusia, Japonia, balalaica, renumita balalaica, și acolo se fabrică la Hora. Da? N-am știut. Da. Evident că sunt luthieri foarte buni. Bănuiesc la reggae. Că de fapt cred că e singura fabrică de instrumente muzicale. Da. Vezi, județul Mureș e renumit. Acolo era Azo Mureșul când făcea filmele. Și... Azo Mureș, e în Târgu Mureș, nu? Da, sigur. Tot în județul Mureș. Da. Și vărul meu avea o chitară, dar era chitară din asta ieftină. De duzină. Exact, una din aia care o găseai, nu mai știu valoarea banului de atunci, dar era ceva, pentru părinții mei era scumpă. Vărul meu avea și stătea să punea praful pe ea și el punea cărți și făcea chestii din astea. Și zic eu, nu poți să-mi dai mie chitara asta, că și așa nu o folosești. Bibelou aici sau înțelegi? Și zice, bă, da, iau că și o să stai aici degeaba. Avea 3 corzi chitara. Nici măcar nu știam cum sunt corzile la chitară. Deci o numim zongor în cazul ăsta. Exact, era Călăușeni, exact. Era zongorul, exact. Și zic, ăsta mi-a dat-o. Acum marele misteriu era ce curs trebuie pe chitara asta, nu știu. În fiecare oraș mi se pare că era un magazin de muzică. De muzică, așa este. Unde erau toate pick-up-uri, mai erau și corzi de chitară și din astea și țin minte că m-am dus. Plăci pentru... Plăci, da. Câte o diodă mai găseai prin anii 80, 85. Exact. Da, plăcile alea, dacă după aia o să spun eu și faza cu pick-up-ul și din astea. Și m-am dus acolo și zic eu, nu-mi dați și mie niște corzi de chitară, la care m-a întrebat ăla, zice... De care? De care? Zic, prea multe întrebări puneți. Era una singură și era prea mult. Exact. Și până la urmă am descoperit corzile și așa mai departe, le-am pus pe chitară și acum zic, no, ce mă fac acum că habar n-am să acordez chitara, m-am dus la un prieten, o cunoștință, care era de fapt instrumentist în Filarmonica din Cluj. De fapt, el mi-a arătat primele secrete ale chitării, un acord, cam cum trebuie să-mi acordez chitara și am învățat Melk Melk Codobelc. Deci aia era prima melodie, Melk Melk Codobelc. Am pus corzile pe chitară și acum m-am dus fericit la școală și am zis, bă băieți, eu știu să cânt. De azi sunt chitarist, la voi informație. Nimeni nu știa nimica, nici note pe chitară, nimic, dar nu ne-au apucat. Deci el era șeful formației, vocalistul și chitarist, dar el avea mandolină încă n-avea chitară, urma să-și cumpere, eu eram chitarist. Pe colegul din față l-am întrebat, vrei să cânti la tobe? Zice, da, zice, de mâine ești la tobe, adică de astăzi. Da. Bun, după aia încă un prieten de-a nostru. Dar nici tobe n-ați avut. N-am avut nici tobe. Nici tu. Nu. După aia zic, prietenul ăla al nostru, bă, tu ești prieten de-a nostru, vrei să cânti la chitară bas, că noi știam că e chitară solo, chitară și cu voce, așa, tobe și chitară bas. Pian era deja avansată treaba, nu ne băgam la creație acolo, că noi eram un pic mai pe stilul heavy metal, ne plăcea nou, deci mai pe stilul Iris, din alea acolo, așa un pic mai. Și așa am început formația și acum trebuia să facem piese, băiatul venea cu piesele, el scria acolo cu numere, adică numărul 3 de pe chitară, componea și ne apucam să cântăm. Deci ați luat-o pas cu pas. Asta a fost începutul. Ați descoperit instrumentele. Exact. Așa am descoperit, de fapt, ideea de formație. Universul muzicii, formația, cum se creează. Tobe erau aveam camera pionierilor. La școală. Era camera pionierilor care era dotată cu niște tobe din alea de marș. Știi? Da. Și aveam profesoara... Și agățat în gât. Exact. Și aveam profesoara de engleză care era responsabilă, o doamnă profesoară extraordinar de faină, era așa în mintea noastră și ne ajuta. Și ziceam, nu ne lăsați și pe noi, vă rog frumos, să rămână, că am văzut că sunt tobe acolo, să facem și noi repetiție. Să te lase în camera pionierilor era foarte greu, că acolo erau drapeluri, chestii Ceaușescu, de chestii de alea, înțelegi? Și în schimb erau tobele alea. Și uite așa am auzit și de tobe. Bine, fiecare cânta ce vrea, nu era o regulă, că nu știam. Făceați gălăgie în prima fază. Exact. Zicea, dai de 2 ori cu bățul ăsta, de 3 ori cu celălalt și așa m-am gândit eu că am ascultat niște melodii acolo. Deci cam așa a fost începutul formației. Dar
Încet, încet ați intrat pe făgașul normal și ați acaparat tot mai multă experiență, nu-i așa? Și ați construit o trupă la un moment dat. Am construit o trupă. Care se numea Yellow Cab. Se chema Yellow Cab. Am uitat să zic de chitara de consignație. Da. Am avansat un pic aia era chitară acustică, nu era chitară electrică. Acustică. Până când am învățat și a rămas... Asta undeva în clasa 11, nu? Asta era după chitara acustică de care ziceam, că acum revin un pic, că e foarte funny atmosfera. Da. Am rămas fascinat când m-am uitat în vitrina consignației, erau consignațiile alea și am văzut o chitară electrică. Deci culoarea care avea chitara electrică era scumpă, era vreo 100 și ceva de lei. Cum să fac eu să o cumpăr? Am vorbit eu cu maică-mea, am negociat, am zis, mamă, nu pot să-mi... Era undeva prin mai, ziua mea în noiembrie, am zis, mamă, știi că ziua mea în noiembrie, dar nu pot să-mi dai mie bani înainte, mai am repede. văzut o chitară, dacă vorbesc și cu nașul și cu unchiul și cu adună mătușa, suma. să-mi dai acum și că am văzut chitara. Maică-mea până la urmă ce-a făcut tot efortul, că era greu și pentru ei și până la urmă mi-a cumpărat chitara electrică. Înainte de ziua ta. Exact, acolo am început să cânt la chitară electrică și o băgam printr-un pick-up. Pick-up care... Pentru amplificare. Exact, și amplificam chitara electrică. Și așa am început atunci, atunci am început foarte rudimentar. Să cânt la chitară și am învățat. Și acum cu formația Yellow Cab, că mai... am avansat. Da. Îți spun, povestea a fost, sunt niște amintiri foarte frumoase. De-aia suntem aici, să le auzim. Exact, e minunat. Acum, toți colegii mă știau, prietenii mă știau că eram chitarist, așa cum eram eu la început și așa mai departe, iar maică mea cu taică mea sătui de zgomotul din casă. Da? Au venit, era un cer de prieteni, deja nu mai eram la școala generală, eram în liceu. Deci nu mai erau băieții tăi de bază cu care ați început, nu? Erau alții? Deci, toți s-au lăsat. Acum niciunul nu mai cântă. Nu. Eu tu ai fost unicul. Au venit niște colegi, adică niște prieteni, de fapt ne-am cunoscut în tabără, așa au fost. Era o tabără, ne-am cunoscut în tabără, după aia am rămas prieteni, că erau băieți foarte faini. Erau clujeni de tăi. Erau clujeni, după care s-au gândit ei, hai că l-am văzut pe Călin, că mai cochetează și el cu chitara. Ei erau un alt cartier, practic. Și au venit la un moment dat la mine și au zis, Călin, uite, noi avem o formație. Deja formația era făcută, deja se cânta la un anumit nivel. Deja se știa cum trebuie să cânte chitara bas, cum trebuie să cânte chitara armonie, solo, voce. Nu aveam pian atunci. Și zice, uite, n-ai vrea să cânți cu noi? I-am zis, nu, mi-era frică. Da, dar eu nu sunt foarte bun și așa mai departe. Eu cântam în tabără la chitară acustică, mai cântam cântecele, că deja știam să cânt din astea Andrei Popa și chestii de astea de foc de tabără. Și ei mi-au zis, hai că te-am auzit cum cânti, e ok, lasă că nici noi nu suntem foarte buni și învățăm împreună. Ne vom roda împreună. Exact. Sigur. Și ne-am întâlnit la un prieten acasă. Și așa le-am cunoscut, practic, pe unul dintre ei care făcuseră formația, nu știam, el era tot chitarist, dar el era mult mai avansat. Eu m-am bucurat totuși că știam, mă uitam și ziceam, lasă-nu nimica că pot să învăț și așa mai departe. Și era ambițios. Avea chitară electrică de undeva din Franța și cumpăraseră, că atunci acolo se mergea și pe ce chitară ai, vrei să cânti cu noi, ai chitară din aia, gata, asta cântă cu noi, nu conta, dar chitara era înțelegi, era adevărată, nu era adevărată, știi cum se povesteau atunci. Și uite, așa am intrat în formație. Ați început să deveni snobi un pic. No? Da, adică așa mai rockstar, deja ne simțeam deja gata, era universul nostru, era așa. Și m-am luat în formație, am început să cânt cu ei
Și așa a luat naștere formația Yellow Cab. Yellow Cab. Am început să facem cântecele și gluma începea să se îngroașe, că deja aveam aspirații mari. Înțelegi? De unde v-a venit ideea de Yellow Cab? Era totuși un... Deci, noi eram foarte americani, înțelegi? Clar. Eram tot ce se întâmplă. New-yorkezi. Deja trecuseră Revoluția și aveam canalele alea de muzică și MTV-ul era, dacă mai ții minte, era cu muzică și era muzică, exact, și era muzică rock și avea canale, puteai să, sigur. Da, și aveam emisiuni de la anumită oră la anumită oră și așa mai departe. Deja eram Guns N' Roses, din alea ne simțeam deja acolo. Și trebuia să ne punem un nume. Acum ce nume să ne punem? Vocalistul, că aveam vocalist, aveam doi chitariști, eu și cu celălalt care era șeful formației, aveam basist și toboșar. Vocalistul zice, cu toboșarul zice, noi ne-am gândit la un nume, hai să-i punem Yellow Cab. Deci, ei se gândiseră de la taxiurile alea galbene din New York, care în New York tot sunt galbene. Da. Inițial se numiseră, adică primul nume era Yellow Cab 66. Deci erau după taxiurile alea 66, galbene și după Route 66. Și am zis gata, Yellow Cab 66. Când am zis la maică mea cum se cheamă formația, maică mea s-a chinuit, cred că nu știa să pronunțe. Vreo 3 ore și tot nu a reușit și niciodată nu a reușit să spună corect. Înțelegi? Da. Dar era acolo cât de cât suport când nu se enerva. Când se enerva zicea, gata muzica. Am nebunit cu tine, rockstar. Mergem mai departe, Călin, și după multă muncă și repetiții, succesele au început să apară, nu? Cu Yellow Cab-ul. Ați fost invitați în studio să înregistrați, ați fost invitați la emisiuni de radio. Aș face da, am fost la emisiuni, deja eram la un alt nivel înainte de asta. Aș vrea să-ți spun practic cum am ajuns până acolo. Da, ai avut un mentor care vreau să te întreb despre el înainte de... Exact. Este vorba de... Am făcut o melodie instrumentală și acum trebuia să o înregistrăm. Vreau noi să o înregistrăm. Unde să mergem să înregistrăm? Noi știam că formația Compact era în Cluj. De Cluj, da? Și ne trebuia o sală de repetiție totuși ca să putem să facem repetiție și să pregătim un pic melodia și să o înregistrăm. Nu erau studiouri pe vremea aia încă în Cluj, dar erau din astea studiouri improvizate. Costi Cămărășan, care știu o Românie întreagă și așa mai departe, o personalitate în cartea de istorie a rock-ului românesc și va rămâne tot timpul. Legendă. Avea practic sala de repetiție a formației Compact, era dotată cu tot felul de instrumente care le făcuseră de fapt el, pentru că e un foarte bun electronist și el a construit tot sistemul. Și am intrat în contact cu el și l-am rugat, uitați, domnul Costi Cămărășan, sunt în formația de tinerei, așa mai departe, care am vrea să înregistrăm o melodie, nu ne puteți ajuta să înregistrăm la sala de repetiție a dumneavoastră. Așa am intrat în contact. Primul contact cu el. Cu Costi Cămărășan, care vreau să spun că a devenit mentorul nostru, pentru că el ne-a învățat cum se cântă într-o formă. A susținut profesional. Exact. Ne-a sprijinit foarte mult. Pentru că avea încredere în noi. Ne-a dat, practic el ne-a întins o mână. Repetam, ajunseserăm să repetăm cu ei în aceeași sală de repetiție cu formația Compact din Cluj. A ascultat melodia, practic, care vreau să o înregistrăm, i-a plăcut tare mult. În schimb, a văzut că eram plin de entuziasm, deschiși la, să avansăm, să învățați, să aprofundați. Cu entuziasmul ăla și tinereții. A fost în spatele nostru. De fapt, Costi Cămărășan și acum, el are și în Cluj, ca să vezi, are Rock Academy, se cheamă.
unde are chitară. Cu ce se ocupă? Practic învață, e o școală de muzică pentru tineri, începând, cred că pe la vârsta de 4 ani, are copii de la 4 ani până și adulți care vor să învețe chitară, tobe, pian. Deci are profesori angajați. Are profesori, exact. Da. A pus bazele, deci are aceste școala lui, Rock Academy se cheamă, în Cluj. Eu găsesc că e o chestie extraordinară. Absolut. Deci ca să-l vezi că nu e genul de vedetă care să nu te susțină sau să încurajeze. Întotdeauna au fost în spatele celor tineri. Alături de Asta e o chestie extraordinară și e de apreciat foarte, foarte mult. Așa am ajuns practic să cântăm cu ei, după care repetând foarte mult, câte 8 ore pe zi. Repetam ca năuci acolo, am ajuns să cântăm în deschidere cu ei, cu compactul. Și am ajuns chiar la un turneu cu compactul, la un moment dat, o săptămână de zile. Ei își lansau albumul Vin vremuri noi sau, dacă bine țin eu minte. Deci a fost turneu în România. În România, prin Ardeal, Satul Mare am fost și la Satul Mare am fost și în Baia Mare și pe la Arad, Cluj, Oradea. Și unde ați cântat? În Casă de Cultură? Casă de Cultură, Sala Sporturilor. Deci noi cântam practic la publicul lor. Pe vremea aia strângeau vreo 5, 10 mii, nu știu, dar 5.000 știu sigur că strângeau oameni. Pline. Pentru noi era o experiență extraordinară, cu emoții, că îți dai seama, n-aveam experiența aia de scenă. Dar oamenii vă apreciau, îmi imaginez, exact. Da, ne apreciau pentru că după aia am devenit cunoscuți. Acum, mă rog, să răspund la următoarea întrebare. Am ajuns și la televizor și ne chemeau deja, mai cântam și singuri, că ne chema lumea să cântăm. Am fost dat și la radio cu melodiile, că după aia am înregistrat, practic, se deschisese un studio în Cluj, se chema Taurus, era primul studio. Profesional. Exact. Era Adi Berinde, era patronul, care e cântăreț de muzică folk, săracul, acum nu mai e printre noi. Și țin minte că inginerul de sunet era Sandy Deac, care practic el a făcut Desperado și Kappa, varianta Pink Floyd din România, și formația, mă rog, cum se cheamă, proiectul cu Pink Floyd. Deci era practic, am început să intrăm în lumea adevărată, profesională a muzicii. Deja știam pe toți și semnaleam, eram prieten cu ei și deci am început colaborările. Deci am intrat în lumea bună. Lor. Când intri în lumea lor, practic, acolo e cea mai mare oportunitate să înveți, dar trebuie să ții și pasul, pentru că încerci să fii acceptat. În lumea muzicii, cam asta e ideea. Calitatea ta de muzician, practic. Exact, să te faci respectat. De fapt, ca în viață. Încercam să exersăm mult ca să fim și respectați, dar și să ne atingem, practic, idealurile noastre. Exact, țelul nostru și ceea ce ne propusesem noi. A fost foarte frumos. De fapt și asta a fost. Ați avut un turneu și în Italia. Da, asta da, am avut, s-a făcut un turneu, de fapt era un festival în Italia. Deja aveam melodiile înregistrate în studio. În care am înțeles că ați fost selectați din 100 de formații. Da, din 100 sau 150 de formații, mă rog. Am trimis și noi un demo la un moment dat. Am zis că hai să trimitem și noi. Vocalistul avusese era prieten de familie cu o familie din Italia. Români din Italia? Nu, erau italieni și el lucra la ceva post de radio și ne-au zise cum cântăm. Nu, deci el era italian, soția lui era româncă, plecată din Italia, iar fiica lor era ne știam bine, și mai ales cu vocalistul erau prieteni de familie și ei tot veneau vara, în fiecare vară. Și petreceau vacanțe în România. Petrecea timpul cu bunicii în România.
Și la un moment dat au zis, bă, ia dați-mi și voi un demo dacă ați înregistrat, că vreau să-l trimit la festivalul, era un festival de muzică rock, care se făcea, era la Lago di Guarda, în Italia. Foarte mișto acolo. Practic erau, din 150 de formații sau 100 de formații, erau selectate 15 formații. De ce? Pentru că în fiecare săptămână, de fapt festivalul cum era? Nu era pe 3 zile și cânta formațiile una după alta. Nu. Festivalul era la modul în fiecare săptămână, sâmbăta, formația respectivă avea un concert. De câteva ore. Trebuia să susțină exact un recital de o oră jumătate. Era un bar din asta așa, rock, pub, era așa mai departe. Și practic din 100 de formații au rămas 15 și am fost și noi selectați. Pe lângă festivalul respectiv, mă rog, ne-a dat acolo în ziar, în Italia și la radio și toate chestiile alea. Publicitate. S-a făcut promovare, practic. Știu că pe vremea aia era foarte greu să iei viză de Italia, că nu erau deschise granițele și așa mai departe, dar ni s-a dat viză cu intervenții și că am fost Deși vorbim după anii 90 deja aici. Exact, da, dar încă nu era Uniunea Europeană și așa mai departe. Pentru că am fost selectați, ne-au dat viza și ne-au lăsat să plecăm. Și de acolo, practic, am fost invitați și în alte orășele să cântăm și, practic, am avut un turneu de o lună de zile am stat, în care în fiecare săptămână aveam cam 2 cântări, pot să spun. Am cântat în orașul lui Leonardo da Vinci, în alte orășele din astea, acum le-am uitat. Numele. Nu mai știu. Era extraordinar, pentru că era lumea... îți dai seama să cânți în fața italienilor, nu știai pe nimeni și vedeai că te aplaudă. Era o satisfacție extraordinară, deci era... Practic muzica, le plăcea muzica, ce cântați. Exact, cântam și câte 2-3 melodii, cover-uri, Mr. Big și My Guns N' Roses, ceva. Și din astea, dar cântam și melodiile noastre. Dar era foarte, sentimentul era extraordinar. Ai traversat oceanul în 2001, da? Asta a rămas istorie în Europa, în România. Din 2001 te-ai orientat așa cum facem toți când venim aici, să ne completăm studiile, să ne dezvoltăm pe latura ce ne cer aici, în direcția în care fiecare își alege unde să meargă. Ți-ai completat studiile masterat, așa? Da. Ai făcut un masterat. În ce? Ne poți spune sau? Da. Deci am venit în 2001, am lăsat chitara deoparte. Ai pus muzica? Că știam că trebuie... În cufăr și ai închis-o acolo. Exact. De fapt, mă lăsasem cu un an înainte de a veni în Canada. Am venit aici și, mi-am continuat studiile, practic. Am terminat facultatea în România. În timp ce cântam, eram și student și așa mai departe. Am terminat facultatea acolo și aici am venit și am fost acceptat la Concordia University și mi-am făcut masteratul în Building Engineering. Da, era, era în legătură cu ce făcusem în România și cu serviciul care îl aveam aici, practic. Lăsasem chitara deoparte pentru că am zis că aici, îți dai seama, la magazinele de muzică care erau aici și rămâneai blocat când intrai înăuntru. Și mă gândeam că eu am învățat să cânt la chitară cu corzile înodate, că știi că nu se găseau corzi și erau scumpe și aici erau, am zis că dacă intru acolo, după aia mă ia numai valul și mai bine nu mă pierd în văd de drumul meu. Da, și mi-am continuat, mi-am făcut masteratul aici, în același timp era familie, copii, casă, știi cum e, servici. Și pentru o perioadă bună ai renunțat la muzică. Renunțasem, cred că 15 ani de 15 ani. Nici măcar n-am avut chitară în casă. N-ai atins chitară? Nimic. Deci n-am avut chitară, n-am atins chitară absolut deloc. Nici măcar era așa o chestie care parcă nu a existat în viața mea. Deci era undeva acolo. Din entuziasmul ăla mare. Da, era totul. Ai trecut de acea perioadă de 15 ani, a venit perioada când iar te-ai inițializat în muzică.
Da. Cum s-a întâmplat și cu cine? Terminasem masteratul. Terminând masteratul a rămas un loc gol, practic, în viața, în viața cotidiană. Da. Dacă mă exprim bine. Exact. În rutina de zi cu zi. Și atunci îmi trebuia, aici e foarte important și cred că știi și tu, e foarte important să ai un hobby. Da. Totuși, lumea merge la sală, lumea își ocupă timpul în afara serviciului cu sport, cu artă, cu alte chestii. Plimbări n-ai liber, fiecare, pescuit, care ce are. Da. Da, în funcție de timpul care îl ai. Da. Pe lângă familie și copii și așa mai departe. După ce terminaserăm masteratul, am zis cred că mă duc să-mi cumpăr o chitară. Că parcă simțeam că parcă aș vrea să cânt iarăși, așa numai, acasă, nu nimica. Ca să vezi cum a fost făcut să fie Destinul, exact. L-am cunoscut pe Cătălin Gheolțan. Liderul trupei Tarabostes. Da, liderul trupei Tarabostes, că el făcuseră trupa Tarabostes, ne-am întâlnit, nu știam din ce oraș vine. Exact. Nu știam mare lucru de el. Da. El e din Cluj, întâmplător, eram din același oraș. Da. Ne-am întâlnit și intrând așa în vorba, ești român, așa mai departe, a venit la mine acasă, practic. Da, eu sunt român, uite că avem o formație, că facem repetiții în fiecare vineri, ne strângem, nu facem ceva foarte profesional, numai cât să ne simțim bine și nu vrei să treci pe la noi pe la repetiție, că să vezi cum e. Și eu că, păi am cântat și eu la chitară acum milioane de ani, da. Înțelegi? Zic eu cu cea mai mare plăcere. Zice, hai că atmosfera e foarte faină, ne strângem acolo în fiecare vineri, mai ales după o săptămână de servici, te deconectezi. La o poveste. Copii să joacă acolo. Chestie familială. Era atmosfera, practic. Și după o lună de zile, stăteam așa și l-am sunat pe Cătălin, zic eu, uite, zic eu, pot să vin. Era într-o vineri. Zic eu, pot să vin la voi la repetiție să... Parcă mi-era dor, mi s-a făcut dor să aud așa muzică live, știi? Da. M-am dus la Cătălin acasă și ei erau deja, încă nu se dăduse numele de Tarabostes. Încă nu știau, nu era numele Tarabostes încă. Și era Cătălin Gheolțan la chitară, era George cu Alina și Alina cânta. Petru la Cotnăreanu la tobe, era cine mai era? Vali era la Vali Ciopali era la vioară. La vioară era. La vioară. Atâta era. Și eu m-am dus acolo, practic era o chitară undeva pusă acolo și cântau, țin minte că la un moment dat cântau, și acum țin minte, Semnale la fereastra ta. Mă uitam la ei așa și era o chitară acolo chiar lângă și am luat și eu chitară, zic eu, pot să cânt și eu? Și da, ok. M-am apucat și am cântat la chitară, deci așa numai ce mi-aduceam aminte la chitară și așa mai departe. Și când am ajuns acasă, m-am simțit foarte bine, atmosfera încă o dată spun era foarte faină. Te-ai conectat cu ei imediat? Ne-am conectat instant. Când am ajuns acasă, pentru că ai simțit... Sentimentul când ai ciupit corzile, cum a fost Sentimentul ăla, mai ales când auzi muzică live, când auzi muzică live, știi, parcă îți trezește virusul în tine. Bine că nu era cântat la un nivel extraordinar de profesional, era la început și așa mai departe, dar era acolo chestia, plus că era românescul ăla, știi? A început sângele să circule un pic mai cu viteză. Exact. Mai ales că știam și pe Iuliu Mer, că am făcut cunoștință și cu el și auzeam melodiile astea, le știam la fereastra ta și Semnale la clasic. Și când am ajuns acasă mi-a zis Cătălin, m-a sunat și zice, nu vrei să cânti cu noi informație? M-am stat și m-am gândit, zic, nici n-am chitară, n-am nimic, n-am cântat la chitară. O sun pe mama, nu? Mama îmi trebuie o chitară. Nu, mama mă vânduseră chitară, tot. I-am zis, mama, vinde-le că și așa nu mai trebuie. Gata, înțelegi?
Nu mai avea nimic acasă. Și zic eu la Cătălin, bă, zic eu cânt, dar n-am chitară. Zic Cătălin, las că-ți dau eu. Ei, am zis, bă, de ce nu? Pentru că m-am gândit, de ce mișto e vineri după o săptămână de lucru să mergi să divertisment. Da, Că n-avea nimic. Nu erau planuri din astea că să facem concert sau să cântăm. Cum spunea, de hobby. Era așa numai efectiv să ne simțim bine, copiii socializare erau, mai exact, mult. Da. Copiii erau împreună, familiile, da, copiii interacționau unul cu celălalt, vorbeau românește, fiica mea atunci nu vorbea românește. Iar eu am văzut-o ca și o chestie extraordinară, mai ales pentru ea, știi că copiii sunt ca buretele, la vârsta absorb tot. Aia absorb limba și învață repede. Datorită practic atmosferei ăsteia, da, fiica mea a început să vorbească. Românește. Limba română. Înțelegi? S-am prietenit cu copiii pe acolo, a fost prietenă foarte bună cu fetele lui Cătălin, mai ales Gabriela, cu Gabriela, erau prietenii despărțite. Și așa fiica mea a învățat să vorbească și românește și cântam, ne simțeam foarte bine, era extraordinar. Deci cam așa au fost începutul. Și după aia au urmat și numele Tarabostes. Cătălin a zis, uite că ne-am gândit la un nume, să-i zicem Tarabostes. Au început concertele. Concertul a venit la un moment dat, deci erau deja vreo 6 luni de repetiții erau. Și am început să facem, am început să punem melodiile, să le cântăm eu cu experiența mea, deja am cumpărat în chitară, o chitară electrică, $200, mi-am găsit o chitară. A intrat în pâine. Mi-a intrat virusul meu, gata, am cumpărat de efect, chitară, ori deja am început să studiez acasă. Și i-am învățat, adică nu că am învățat, cât spuneam și lor, uite, așa trebuie cântat, cu experiența care o aveam în spate și așa mai departe, de formație, de ați terminat antrenamentele, în ghilimele, nu repetițiile. Ați cântat cu Tarabostes. Cât ai cântat? Că 2 ani de zile? 3 ani? 2 ani de zile. 2 ani de zile. 2 ani de zile, da. V-ați despărțit? Te-ai despărțit de ei? Am ieșit din formație. Ai ieșit doar din formație, Am ieșit din formație că, practic, nu era... La un moment dat, parcă nu mă mai reprezenta stilul. Și atunci am zis că ies din formație. Ți-ai format o altă formație, ai pus bazele la o altă formație, care nici aia nu știai cum se va chema, împreună cu Codruț Carvaschi, așa? Ați cântat o melodie frumoasă, care e și grea, dar e și foarte frumoasă, Hora Mărțișorului. Exact. Așa este? Da. Atunci ați pus practic cu această melodie, ați făcut și un videoclip foarte frumos, cu această melodie, ați pus bazele, ceea ce se numește azi Rock and Violin. Rock and Violin, exact. Practic am început, eu cântam acasă, când aveam atunci formație și am văzut melodia ca un challenge pentru mine. Da. Și am zis, mi-a venit o idee, cum ar fi, melodia ei, acum toată lumea știe, o cunoaște. Foarte multă lume știe că melodia e practic făcută, deci compozitorul e Grigoraș Dinicu, sau cum îl cheamă. Iar melodia, am văzut-o interpretată de orchestra lui maestrului Botgros. Da? Și am zis că cum ar fi să pun melodia asta, să o transpun pe chitară și să o pun în antiteză cu vioara. Deci să fie ca o provocare al, să zic, tentei rock, să provoace practic vioara, că melodia e făcută pentru vioară. Da. Și așa s-a născut melodia. Am exersat melodia și până am scos-o și până când am rearanjat-o și până când am făcut-o cam vreun an jumate de zile. Am înregistrat-o, acum trebuia să mai găsesc pe cineva din comunitate care să cânte la vioară. La vioară, să accepte să cânte. Eu știam pe Codruț, că mai cântam cam cu Tarabostes, cum era. Ne-am mai intersectat așa și l-am întrebat dacă dacă vrea să facă proiectul ăsta cu mine, că îmi trebuie cineva care să cânte la vioară. Că am înregistrat deja melodia, eu s-o mirat, zice, cum ai reușit tu să cânti Hora Mărțișorului, că e o melodie foarte grea, tehnică, mai ales pe chitară. Și am zis că da. I-am trimis melodia, au ascultat-o și au zis Codruțul, zice, nu e nicio problemă, vin și o înregistrez.
Codruț, un înregistrat rapid, pentru că el are conservator făcut și așa mai departe. E un foarte bun instrumentist, violonist. Am înregistrat melodia în studio, practic, nu era niciun videoclip. Au venit la mine acasă, că în basement, țin minte că era în februarie 2018, când am înregistrat, era un frig afară, Codruț. Au venit cu degetele înghețate și zice, dăm 30 de minute să mă încălzesc un pic. 30 de minute, mi se pare că au înregistrat-o de vreo 3 ori. Ideea care e? Ideea melodiei. Am făcut-o în așa fel încât, acum cine o să se uite la melodie sau la videoclip, în care maestru, violistul Codruț, practic se uită așa cumva de sus la chitară, rockeristul ăla mic, care încearcă să-l provoace și să-i arate cât de bun e el la, cum îi zice, la chitară în melodia asta. Deci cam așa s-a născut melodia. Acum urma, după ce am înregistrat-o, e și chiar foarte mișto că am rearanjat-o, vioară, segmente de vioară unde se răspundă chitara, pe aia, parte de chitară unde se răspundă vioara, așa mai departe. Foarte mișto, masterizată, suna foarte bine. Acum am zis, hai să facem un videoclip la melodie, că parcă nu merge un videoclip. Am avut ideea de videoclip, practic, într-un studio, ideea o aveam, dar n-aveam, acum ne gândeam la cine să filmeze și așa mai departe, cine să pricepe. Și uite așa l-am găsit pe directorul vostru de platou la vremea respectivă, care era și el foarte tinerel. Lucian Puriș, între timp a devenit un profesionist. Exact, veniseră în Canada și am văzut că era foarte pasionat, tot prin Cătălin practic l-am cunoscut. L-ați introdus în... Foarte pasionat de filmări și așa mai departe. Și l-am chemat pe Lucian, i-am zis, uite, asta e melodia, am ideea de videoclip la genul ăsta, vreau să fie în studio așa, în care să focuseze detaliile, exact, pe instrumentiști și așa mai departe, că de fapt e o melodie tehnică, practic, instrumentală. Și Lucian... Și-a dat acordul, ați făcut videoclipul. Zice, da. A ieșit unul frumos. Exact, 8 ore Lucian nu ne lăsa să plecăm acasă, zice, nu, mai stați aici, noi deja ne săturasem. Și Lucian, nu, lăsați că mai sunt încă 20 de minute, stați așa să vă pun și camera de acolo și de dincolo și de peste tot. Ați făcut videoclipul. Haideți să urmărim împreună Ora Mărțișorului, filmat în 2018.
ați avut deja numele Rock and Violin sau atunci s-a născut? Atunci s-a născut, eram afară la o pauză și Lucian, și noi ziceam, bă, dar ce nu mai pune la proiect? Da. La care Lucian zice, bă, ceva cu rock și cu violin și rock and violin și rock and... Ați fuzionat cele două. Exact, și până la urmă a ieșit Rock and Violin. Foarte frumos. American, da. Exact. De atunci v-ați dezvoltat. Au mai venit și alții, George Șomle. Da. Deci, melodia, adică formația Rock and Violin era practic un proiect instrumental. Da. George ieșiseră și el din formația Tarabostes, ca și solist. Și, exact. Eu cu George ne-am înțeles foarte bine ca instrumentiști, ca muzică. Da. Ne completam foarte bine. Și el vrea să cântăm împreună, vrea să continuăm să cântăm împreună și a venit la mine și a zis, bă, Călin, așa dormi să cântăm, să-ți aud chitara aia în spate, să o simt acolo cum îi, să simt vibrația aia. Zic, mă, zice, nu vrei, el deja știa că făcuseră un videoclipă pentru că îl lansasem și la un post de televiziune, mă rog, și era cunoscută deja melodia și prin România. Și zice George, bă, parcă așa aș vrea să cântăm totuși împreună. Și am zis, mă, atunci se năștea ideea din formație instrumentală, practic, în vocal instrumental, cum se chema. Da. Înțelegi? Când am zis, mă, și eu aș vrea tare mult, pentru că eu știam pe George, îmi plăcea tare mult să cânt cu George. Și un vocalist foarte bun. Și zic... L-ați luat? Zic, bă, bun. Zic, hai să facem proiectul ăsta. L-am chemat, după aia m-am ocupat practic de găsit toți membrii formației, Toboșar, basist, clăpar, cum se zice, Codruț la vioară. Și atunci am zis, hai să facem Rock and Violin vocal instrumental. Ca proiect. În care Cristi Cojocaru la clape. Da, o să zic și componența imediat. Era în care vreau să integrăm practic vioara în toate melodiile care le cântăm, nu contează că erau rock sau pop sau folk sau cu orice tentă, dar vioara trebuia să rămână că de fapt ne reprezenta că era rock and violin. Deci asta era ideea. Bine că membrii formației, o parte dintre ei s-au schimbat, dar eu practic cu Codruț Carvațchi, violonist, cu George Șomle la voce, am rămas aceeași. Și după aia, acum în formula finală am ajuns Ovidiu Pușcaș la Tobe, un toboșar foarte bun. Cristi Cojocaru, iarăși un profesionist al pianului, clapelor, și acordeonist, e bun. Și basistul nostru, pe care îl iubim tare mult, e Anatol Solotki, care e, practic, el e moldovean din Republica Moldova. Din Republica Moldova, care și el are școală de muzică. Ei, cam așa s-au pus bazele. Exact, formații. După care am început să cântăm, am zis că în primul și în primul rând trebuie să cântăm cover-uri. Pentru că comunitatea românească vrea să audă muzica românească care se cântă în România și la chefuri, la nunți, Exact. Și așa am ajuns practic să punem bazele, ne-am apucat de repetiție. Bine, e drept că țin minte că prima melodie cu care am început, primele două de fapt, era Muroșavu și Dust in the Wind. Wow. Amândouă, pentru că amândouă aveau vioară. Și am zis, bă, trebuie. Ei, de acolo am chiar le cântați bine. Da, mulțumesc. Și de acolo, practic, am început să facem programul nostru, adică repertoriul nostru. Da, și am început practic, să ne studăm. Cam asta e istoria. Bun, ați început să cântați pe scene, așa-i? Ați cântat la deschiderea lui Voltaj, un mare show, așa-i? La Paula Selling, în perioada Crăciunului. Exact. Așa-i? Și povestește-mi un pic, în câteva cuvinte doar, eram pregătiți înainte de pandemie. Eram pregătiți deja să ieșim, tot vreau să avem concertul nostru
la domeniul roman. Da. Da, a venit pandemia. Pe când să cântăm, tot mai apărea câteva. Da, a venit pandemia. La un moment dat, trebuia să cântăm în deschiderea la Pasărea Rock, pentru că maestru Capel auzise Hora Mărțișorului și i-a plăcut tare mult. Și vrea să o cântați aia? Și vrea să cântăm noi în deschidere la Pasărea Rock, că ei urmau să vină aici la Montreal. Dar problema, adică ce s-a întâmplat, trebuia să mă duc în România. Exact când era fază cu pandemia și așa mai departe, și până la urmă s-a amânat concertul și s-a schimbat data și eu tocmai trebuia să plec și n-am mai putut. Când am venit înapoi, cu mare părere de rău, toată lumea era tristă în formație, eram pregătiți, gata, eram închegați, eram pregătiți. Când am venit înapoi și le-am spus, stați liniștiți că o să mai avem ocazia. Ei, când am venit înapoi, s-a evit oportunitatea să cântăm în deschidere la Voltaj. Am zis că e perfect, e cea mai bună oportunitate să ieși pentru prima dată, practic. Producția era extraordinară. Public numeros. Sunetul era extraordinar. Da. Stage-ul. Exact, stage-ul și toată producția show-ului și era foarte, foarte bună echipa tehnică, că de acolo pleacă tot. Tu poți să cânti foarte bine dacă echipa tehnică nu e bună. Deci ei sunt practic membrii formației, deci așa îi considerăm întotdeauna. Inginerul de sunet e practic e membru formației, fără el nu sună bine. Și am cântat în deschidere la Voltaj, a fost un concert extraordinar, publicul ne-a primit extraordinar de bine, noi nici nu ne așteptam, eram pentru prima dată totuși, chiar dacă aveam experiența în spate, să zic așa, dar publicul ne-a primit extraordinar de călduros. Și după aia a urmat concertul la Paula Selling, care era mai mult un concert de colinz, de melodii de Crăciun, deci genul ăsta era. Voltaj era altceva, Voltaj era concert rock. Și acum a urmat recent, a fost marele vostru show la domeniul roman, nu? Exact. Unde am fost și eu în sală. A fost o onoare să vă văd cântând. A fost live. Mulțumim și sala plină. Vă mulțumesc tare mult că ați ajuns și ați venit. Da. Deci practic am fost, noi promisesem că o să mergem să cântăm practic la domeniul roman de mult timp. Dar cum am zis că tot se viseră pandemia, după aia concertele astea și așa mai departe, ei nu aveau loc, că erau programați alți artiști. Și am ajuns până la urmă în martie, parcă a fost în martie. Martie-aprilie, în primăvară. Da, cam așa. A fost primul nostru, practic, concert al nostru Rock and Violin, unde a fost un public extraordinar, deci care a venit numai pentru noi, s-au simțit foarte bine, am cântat melodii, pentru că acolo deja am cântat vreo 2 ore sau cam așa ceva. A fost acolo aveam deja repertoriul, puteam să cântăm 2 reprinze, ați cântat, ați avut și o pauză. Puteam să cântăm repertoriul nostru, că de fiecare dată când cântam în deschidere la ceva trupă, eram limitați la 25 de minute, 30 de minute și așa mai departe. Ne-am simțit extraordinar. În sfârșit simțisem, cum să spun, de fapt și când am cântat în deschidere la Voltaj, ne-am simțit la publicul ăla, era, cum să spun, senzația acolo, simți că e ca un drog muzica. Înțelegi? Când ești pe scenă și ridici o mână sau termini melodia și vezi că toată lumea te aplaudă. Deci pentru noi a fost... Izbucnesc efectiv aplauzele, dar se ridică în picioare. Și multă lume de acolo, deci pot să zic așa, vreo 80%, habar n-aveau cine suntem noi și ne-au descoperit acum. Și după aia la Roman, când am cântat, a venit și multă lume de acolo care ne-au văzut pentru prima dată. Atmosfera a fost incendiară. Ați fost și bisați de multe ori înapoi să... Da, și ne-am simțit, știi cum, parcă ești prieten de o viață cu tot publicul ăla care e acolo. Înțelegi? Știm că domeniul roman nu e foarte, foarte mare, dar atmosfera care e acolo
generoasă în primul rând, a fost o atmosferă foarte generoasă și călduroasă. Eu am simțit acolo o vibrație extra, mai ales că stăteam și în sală, în spate. Am văzut toată sala în fața mea până la scenă. A fost superb. A fost superb. Că țin minte că George zice, bă Călin, zice, pentru prima dată m-am simțit în largul lui. Exact. Da. Eram într-adevăr vedet acolo și m-am simțit foarte bine și simțeam atmosfera aia, adică simțeam vibe-ul ăla care l-aveam cu voi în spate ca trupă. Da. Ce mai că ai văzut că am pus și eu înregistrări am postat și eu înregistrări, lumea s-a simțit extraordinar, deci vreau să zic că nu se mai terminau melodiile, că lumea le tot cerea. Așa este. Atmosfera extraordinară a fost. Foarte frumos. Călin, noi am avea de povestit zile în șir, câte ai tu de povestit de fapt, da? Să te ascultăm, Pentru acest lucru te invit, îți lansez o altă provocare în câteva luni de zile, dacă dorești să ne mai vizitezi aici la studio, cu mare drag. Cu cea mai mare plăcere. Te primim ca să mai povestim despre proiecte de viitor, despre ce se întâmplă cu formația Rock and Violin, da? Cu cea mai mare plăcere. Până atunci eu îți mulțumesc din suflet că ai acceptat să vii la noi în studio, să avem acest dialog plăcut, prietenesc, călduros. Îți mulțumesc și eu din suflet și sunteți niște oameni minunați ce faceți. Mulțumim, toată echipa din spate îți mulțumește. Care e în spate. Chiar dacă eu sunt doar aici în fața camerelor, avem o echipă foarte profesionistă care știe ce trebuie să facă tot timpul la nivel. Și vă mulțumesc tare mult încă o dată de invitație și mare, mare respect pentru tot ceea ce faceți pentru artiști, pentru oameni de artă din comunitate, pentru toți cei care promovăm arta, frumosul cultural poezia, poezia, arta, muzica, sunteți implicați și știm că o faceți ca hobby. Da, exact. Asta e minunat. Asta e cel mai important. Mulțumesc că ai pus accent pe acest lucru. O facem din plăcere, dragilor, din hobby. Exact. Și cu cea mai mare plăcere, la orice oră când mă invitați, aveți tot suportul meu și al formației. Mulțumim din suflet. Tot ceea ce faceți. Mulțumim din tot sufletul. Dragi telespectatori, până data viitoare, când vom avea un alt invitat, aici în studio Universum VIP, vă transmit de aici un salut românesc din Montreal.